Cine ești tu să-mi critici muzica? Cât timp nu cumperi muzica? Nu mă respecti, nu te respect, fiu de cățea. Când pregăteam invazia, tu practicai felația ca sport. Cu prestația live pe scroll, nu-mi reprim tentația de a-ți remodela dentiția. Degeaba țin miliția, de așa sigloanțe în cap deja noi nu dusă muniția. A fost doar prima rafală, iar ăsta e un război în care victima reală se pare că sunteți voi. Ești compromis ca un compromis ca artist. Ești ultimul hibrid din fecale de manelist. Ești cea mai proastă târfă ajunsă vreodată în playlist. Cerșești contractul caselor de discuri, al pe-al meu insist. Eu extremist convins, împins de ură. Am descins, am privit, am învins în stradă și strada e dură. Am atins scori sensibile, ori coarte penibile. Cer scuze ca sunt martorii acestei crime oribile.